Vă pup, dragii mei! O să încerc să termin cea de-a treia parte cu masa de Paște, pentru că am făcut prima parte, a doua parte și a treia parte. Am încercat să mă încadrez în timp, dar nu am reușit. Deci v-am povestit despre ou, v-am povestit despre ciorba de șir, de miel. Și acum o să vă termin, deci asta am făcut joi. Ouăle și ciorba de șir de miel. Și vineri, ca să începem cu ziua de vineri, am făcut cozonacul, despre care v-am povestit totuși. Și o să ajung la ziua de sâmbătă. Deci sâmbătă ne-am trezit de dimineață și am făcut marinata pentru friptura de miel. Și iată cum am făcut marinata. Am pus, nu știu să vă spun cu exactitate, am făcut așa din poanie, ca să spun, așa cum am simțit. Am pus cam 3 fire de ceapă, 3 fire de usturoi tăiate mărunt, am pus ulei, am pus un pic de sare, un pic de piper, de fapt așa un pic mai mult de sare, un pic de piper, ca să spun un pic mai mult. Am pus friptura, carnea pentru friptură într-o cratiță, după ce am spălat-o încă o dată pentru că ea a stat la frigider în tot acest răstimp. Și am pus și 2 pulpe de pui pentru că mama mea nu poate să mănânce foarte mult miel, așa că am pus și 2 pulpe de pui. Și într-o cratiță am pus această combinație cu ceapă verde, usturoi verde, sare, piper, ulei și un pic de vin roșu. I-am pus mânușile de menaj și am frecat foarte bine carnea, astfel încât să se pătrundă aceste mirodenii foarte, foarte bine. Cred că am pus și un pic de cimbru și un pic de maghi cu legume, foarte puțin așa pentru aroma. Puteți să mai puneți un pic de busuioc dacă aveți la îndemână. Am masat foarte bine carnea și am pus o folie de aluminiu peste cratița respectivă și am băgat-o la frigider. Între timp m-am ocupat de drob. Mama mea vineri a fiert organele de la drob, adică ficat. Știu că foarte multora dintre voi vă este un pic silă de organe în general, dar credeți-mă, încercați, sunt foarte, foarte bune. Chiar organele de la miel sunt foarte, foarte bune. Doar încercați, nu fiți reticenți, pentru că este tot carne, adică nu vă gândiți că este carne de pui sau carne de porc, este vorba despre inimă, ficat, rinic, pur și simplu organele de la miel. Mama mea l-a fiert și le-am băgat în sucul propriu la frigider. Am scos aceste organe, le-am tăiat cu bulețe și este un secret pe care să știți că l-am dobândit și eu de pe internet. Am stat și am citit și l-am dobândit și credeți-mă că este foarte, foarte bun. Le-am pus pe foc cu un pic de ulei și le-am călit un pic pur și simplu. Am pus acolo și ceapă verde, vreo 2-3 cepi verde. Gândiți-vă la organele de la un miel care a avut 8-9 kg. Am pus 2-3 fire de ceapă verde, 2-3 fire de usturoi și o legătură de mărar. Le-am pus un pic, le-am călit, le-am scurs și le-am dat prin mașina de tocat. Mama mea le-a dat prin mașina de tocat și le-am lăsat un pic să își revină. Între timp, eu am preparat ciorba din cap de miel și iată cum am făcut. Am pus la călit, foarte puțin, 2-3 fire de ceapă verde, 2-3 fire de usturoi verde și un morcov mare, generos, un păstârnac generos. Păstârnacul este rădăcina de la pătrunjel. Le-am pus un pic și le-am călit cu un pic de sare și un pic de piper, după care am adăugat apă și le-am lăsat să fiarbă. Am adăugat și am luat așa în mână, pur și simplu, în mână am luat, cum să spun, jumătate de mână sau cum să spun, între degete, niște orez și l-am aruncat acolo. Nu trebuie să vă cramponați foarte tare de rețetele care sunt pe internet, atâtea grame, trebuie să simțiți un pic și să vedeți textura, mirosul. Bun. Deci într-o oală mai înaltă de aluminiu, am găsit-o eu undeva pe balcon și mi-a plăcut foarte tare,
Am călit un pic aceste ingrediente, după care am adăugat apă, cât să spun, jumătate din oala respectivă, oala având o capacitate cam de 5 litri, cred, de lichid. Am pus aceste ingrediente și le-am pus la fiert. Deci, ceapă, usturoi verde, tăiate așa, grosier, morcov, tăiat cu bulețe, păstărnac, tăiat cu bulețe, le-am călit un pic, cât să se moaie, am adăugat apă, am adăugat orezul și le-am pus la fiert. Până când au fiert, nu știu să vă spun, cam 30 de minute, nu-mi dau seama în acest moment. După care, între timp, m-am ocupat de drog. V-am spus că am călit un pic, atenție foarte mare, luați organele de drog, le tăiați cu bulețe și le căliți un pic călite pe aragaz, cu foarte puțin ulei, ca ele să se moaie. Dacă le fierbeți în ziua respectivă, vai ce bate vântul, dacă încercam și eu să nu mai am coafiura pe care o am de obicei cu cocul acela, dar dacă bate vântul este puțin complicat. Bun. Deci, dacă... Stau să mă aranjez că mă văd în cameră. Bun. Deci dacă fierbem organele în ziua respectivă și facem drobul, nu mai este nicio problemă. Dar dacă fierbem organele și le băgăm la frigider, atunci e bine să le tăiem cu bulețe și să le călim un pic împreună cu ceapa și împreună cu usturoiul. Și apoi să le dăm prin mașina de tocat împreună cu mărarul ca să iasă o pastă foarte fină. Bun, am pus ciorba la fiert, da? Și într-un bol foarte mare am pus organele date prin mașina de tocat ca să le asezonez. Și la cantitatea respectivă, nu știu să vă spun foarte bine, dar organele de la un miel, repet, de 8-9 kg, am pus 2 ouă crude, am pus sare, piper, așa, după gust, un pic. Și pur și simplu gustați un pic, că nu e nicio problemă, chiar dacă este post, nu vă faceți griji, nu despre asta este postul, că nu avem voie să gustăm. Puteți să gustați un pic, puneți un pic pe limbă sau pur și simplu mirosul vostru și flerul vostru vă va spune dacă produsul respectiv este foarte bun. Bun, am pus sare, am pus piper, am amestecat foarte bine, eu îmi pun niște mânuși de bucătărie, pur și simplu, niște mânuși de menaj de fapt, și pur și simplu mestec cu mâinile astfel încât să simt textura respectivă așa moale și prinsă, cum să vă spun, că se leagă, efectiv se leagă. Am avut păstrate, după cum v-am spus în celelalte videouri, sau nu mai știu dacă v-am spus, dar vă spun acum, am avut 3 ouă fierte care s-au spart un pic la fiert din cele pe care le-am încondeiat. Am luat o tavă de cozonac, am pus hârtie de copt, am pus cele 3 ouă fierte întregi, peste care am adăugat compoziția respectivă de drog, astfel încât să creez un fel de chet, un fel de cozonac, deși nu am avut chiar compoziția necesară să umplu întreaga tavă. Am aranjat-o, nu este nicio problemă, puteți să o aranjați pur și simplu cu mâna, astfel încât să se creeze un drob. Știți cum arată drobul? Peste ouăle respective fierte, să se vadă frumos ca și cum ar fi într-o tavă, pentru că el mai crește puțin. Prapurele pe care l-am avut de la miel nu a fost întreg, a fost un pic rupt și l-am pus pur și simplu deasupra. Am adăugat, am uns cu puțin ou deasupra, gălbenuși de ou, și am încins cuptorul și l-am băgat la cuptor. Deci am scăpat de drog. Între timp ciorba fierbea pe foc, bine mersi. Au fiert foarte repede legumele. Am scos capul de miel pe care mama mea îl fierbsese la fiert vineri și l-a lăsat în sucul propriu în frigider și am adăugat în ciorba respectivă, în legumele respective pe care le-am călit și le-am fiert, am adăugat capul de miel împreună cu zeama aferentă în care el a fost fiert. Capul de miel a fost fiert, a fost aruncată zeama, după care a rămas și a fiert în zeama respectivă, care a devenit un pic de gelatină, pentru că fiind oase acolo s-a creat un fel de gelatină. Nu vă faceți griji, o adăugați pentru că este sucul propriu în care a fiert și este zeama respectivă care dă gust ciorbiței. Bun, am lăsat să dea în câteva clocote, separat am pregătit
2 gălbenușuri de ou frecate cu smântână. Am pus din ochi, să știți, dintr-o cutie de smântână, nu știu să vă spun, cred că am pus mai mult de 3 sferturi de smântână. Am pus un pic din compoziția fiartă de la ciorbița respectivă, am amestecat foarte, foarte bine și am adăugat în oală și am pus cam 1 litru de borș, pur și simplu, și am lăsat toată compoziția, am lăsat să dea în fiert de câteva ori și la sfârșit am adăugat o legătură generoasă de leuștean tăiat nu foarte fin, așa să se vadă cât de cât că este leuștean. Cam asta a fost ciorbița de cap de miel cu legumele despre care v-am spus, puțin călite, am adăugat capul de miel. Nu vreți să știți, eu știu că vi se pare ciudat, dar vă spun că este extraordinar de gustos. O să vă spun imediat că eu am mâncat inclusiv ochii de la capul de miel. Știu că vă feriți de acest lucru, dar credeți-mă că sunt extraordinar de buni. Aveți un pic de curaj și încercați acest lucru. Adică nu are de ce să vă fie. Știu că eu am tranșat mielul și mi-a fost milă, credeți-mă că mi-a fost milă, dar este un ciclu al vieții și lucrurile astea trebuie să se întâmple. Nu vă spun că se crapă capul pur și simplu și scoateți de acolo creierul, care este foarte bun. Nu vreau să vă sperii sau să vă creez tot felul de imagini, dar sunt lucruri care se mănâncă pur și simplu. Bine, nu toată lumea poate să facă chestia asta, dar credeți-mă că este foarte, foarte bun. Bun, asta a fost ciorbița dreasă cu gălbenuși de ou și cu smântână și cu borș. Am pus, deci la toată compoziția asta am pus cam 750 de mililitri de borș, adică aproape toată sticla de 1 litru de borș pe care l-am cumpărat de la Mega Image. Este borșul acela pe care scrie 365, borș cu leuștean. Este foarte bun, este în regulă, puteți să-l folosiți cu încredere. Și drobul s-a făcut foarte bine la cuptor în tava de cozonac. Nu știu să vă spun, cam 30 de minute a durat drobul, l-am scos de la cuptor, arăta foarte bine, l-am pus să se odihnească cu un prostopel deasupra pe un tocător de lemn și între timp am pregătit friptura. În tava de la cuptor am așezat bucățile despre care v-am povestit, care erau înmarinate la frigider, acoperite cu o folie de aluminiu. Le-am așezat în tavă, pur și simplu. Am adăugat apă cât a fost permisiv în tava de cuptor, care e destul de puțin înaltă, ar trebui o tavă un pic mai înaltă. Am adăugat apă, am mai adăugat un pic de vin și am acoperit-o cu folie de aluminiu și am băgat-o la cuptor. Gândiți-vă că ăsta este un cuptor clasic, deci trebuie un pic să simțiți toate lucrurile și chiar dacă vă uitați pe internet și vedeți rețetele, adaptați-le la cuptorul pe care îl aveți, la textura fripturii. Deci trebuie să simțiți un pic toate lucrurile și să nu le luați mot-a-mot. Bun, deci eu am pus apă cât am considerat și vin, am mai pus un pic de vin, am acoperit cu folie de aluminiu și am băgat la cuptor și am verificat. La un sfert de oră, 20 de minute am scos pentru că cuptorul arde foarte, foarte puternic, era și încins de la drob. Atenție foarte mare că dacă e foarte încins, arde foarte, foarte repede. Am scos și am adăugat, dădeam folia de aluminiu la o parte, adăugam apă. Chiar am schimbat folia de aluminiu de 3 ori pentru că ea se lipea foarte tare de marginile tăvii și nu mai puteam să o pun la fel. Și atunci adăugam apă până când friptura a devenit foarte, foarte fragedă și rumenă. Am întors-o o singură dată, dar nici nu trebuie să o întoarceți, pentru că așa de frumos se face și atât este de fragedă și iese sucul foarte, foarte bun, sucul acela de friptură. Deci am adăugat apă cam de 4 ori, am schimbat folia cam de 3 ori și friptura a devenit foarte, foarte fragedă. Cam acestea au fost preparatele de Paște. Mă bucur foarte tare că m-am încadrat în timp.
Sper să ne vedem de înălțare și să faceți câteva din lucrurile pe care vi le-am recomandat. Vă spun că ciorbița este extraordinar de bună, se mănâncă foarte bine, aveți încredere, încercați, fiți curajoși, pentru că nu se întâmplă absolut nimic și vreau să vă spun că aproape o săptămână și ceva am avut din ambele ciorbițe, din ciorba de șir și coastă de miel și din ciorba de cap de miel, am avut aproape o săptămână și am mâncat fără niciun fel de problemă. Mâncarea foarte bine gătită, stă foarte bine la frigider, inclusiv ouăle au stat foarte bine la frigider, friptura am pus-o, ca să vă mai spun un secret, friptura am pus-o în cratița în care am făcut marinata după ce, bineînțeles, am spălat cratița. Deci friptura din tava respectivă am transportat-o în cratiță cu sucul respectiv și o încălziți de fiecare dată punând-o pe foc, acoperită cu folie de aluminiu și cu capac, cu un pahar de apă. Puneți o căniță de apă sau un pahar de apă, puneți folie de aluminiu, capacul și lăsați-o la foc mic câteva minute și oricât de plină este cratița sau în ce aveți voi friptură, nu se întâmplă, nu se lipește, nu se întâmplă nimic. În aburul respectiv care se creează între cratiță și folie de aluminiu, se încălzește friptura fără niciun fel de problemă și puteți să o mâncați indiferent. Deci după ce faceți friptura la tavă, care este foarte bună, puneți-o într-o cratiță ca să nu mai stați să aprindeți tot timpul cuptorul. Pentru cei care au cuptor clasic și nu-l aprind pur și simplu cu un click. Acestea au fost sfaturile mele pentru masa de Paște, le pot fi adaptate pentru orice fel de masă. Sper că v-au plăcut, mai diversificăm un pic pentru că nu avem concerte în această perioadă, dar cu toate acestea vă rog să vă abonați la canalul meu de YouTube, Florența Marin, dacă vă place ceea ce vă spun și să ne vedem pe 21 noiembrie la Sala Palatului, la spectacolul aniversar al lui Adrian Ordean și până atunci vă mai spun că o să organizez niște spectacole online, vă rog frumos să țineți aproape și să ne vedem cu bine, să depășim această perioadă cu dragoste, cu iubire, cu bunătate, cu calm și cu multă muzică bună. Vă pup, vă iubesc, trăiți frumos și iată că sunt într-o atmosferă de normalitate, nu sunt foarte fardată, nu sunt foarte aranjată, dar asta este situația, încercăm să ne simțim cât mai bine și să fiu cât mai aproape de voi. Vă pup din tot sufletul, vă iubesc mult și trăiți frumos. Și scrieți-mi orice vreți să-mi spuneți, vă aștept cu mare drag și pe pagina de Facebook și pe canalul meu de YouTube. Vă iubesc!